singurul caz de parlamentar care a plecat din Partidul Social-Democrat, dintr-un PSD la putere și pe val, pentru niște principii și pentru niște valori. Puteam să... Pentru că în această perioadă de când am făcut pasul, am avut parte ca, și mă așteptam, mi-am asumat acest lucru, și de critici și de atacuri. Puteam să aleg pe 21 august să îmi țin gura, citesc după cum a zis premierul Victor Ponta, măcar după alegerile prezidențiale. Și să rămân alături de un partid care se afla la putere și pe val și să încerc să beneficiez ca toți ceilalți care sunt acum în PSD de avantajele puterii. Nu asta m-a interesat. Nu am trăit din politică nici înainte să mă apuc de politică, nu o să trăiesc nici după ce mă las de politică și nici în cât timp am făcut politică nu am trăit din politică. Dacă îmi sacrific o parte din timpul meu, la fel ca și colegii mei, în loc să îl dedic poate familiei sau pasiunilor personale sau cititului sau scrisului, îl petrec pentru a construi un partid politic, o fac pentru a avea mulțumirea că ne zbatem și credem cu toții niște valori autentice, niște valori care, din păcate, au fost ocărâte în acești 25 de ani. Și în momentul în care vom avea succes, să savurăm acest succes cu satisfacția personală că am făcut ceea ce era bine de făcut pentru noi, pentru viitorul copiilor noștri și pentru viitorul națiunii române, și să nu ne fie rușine de noi când ne uităm în oglindă. Mulți dintre dumneavoastră, poate, care m-au văzut în evoluția mea publică de când am apărut până în acest